Vrăjitoare mari și mici și vrăjitoare pisici. Partea a 6-a. Sună telefonul. Cine o fi? Se întreabă vrăjitoarea Teodora în timp ce ridică receptorul și răspunde. Ce surpriză! E Dragonel care anunță că sosește cât de curând. Ah, e minunat, gândește vrăjitoarea. Chiar avem nevoie de ajutorul lui. Loialul Dragonel sosește vesel și în pas alert. Ce se întâmplă, prieteni? Întreabă el naiv. Vă văd supărați. Papagalul Mauro, care i s-a cocoțat deja pe spate, îi explică cum stau lucrurile. Totul e din cauza unei fetițe teribile, o copilă neobosită și imposibil de ținut în frâu, o fetiță nesuferită. Papagalul Mauro a folosit o mulțime de cuvinte complicate și nu prea amabile ca să povestească ce se petrece. Noroc că Dragonel e mare și voinic și vesel, gândesc pisicile pline de speranță. Ne va fi cu siguranță de mare ajutor. Dragonel se simte foarte important. Prieteni, n-aveți frică, am sosit să vă ajut, exclamă cu vocea sa puternică. Copila a întrecut deja orice limită și acum se joacă cu nasul cel mare al Teodorei. Ah, ce noroc că ai venit, murmură vrăjitoarea cu voce sfârșită. Dar apoi se gândește preocupată. Și dacă cumva Topazia se sperie de Dragonel și începe să urle precum mătușa Petronila? Dragonel se apropie, iar Teodora descoperă că fetiței nu e câtuși de puțin frică, ci continuă să-i chinuie nasul de parcă ar fi o jucărie de cauciuc. Așa că rămâne spășită pe loc la cheremul micuței. Dacă Topazia ar fi mers cu părinții ei la nunta verișoarei Brenda, sigur ar fi făcut mirii să divorțeze din timpul mesei festive, se gândește Teodora. Dar ăsta nu e un motiv întemeiat ca să mi-o lase mie pe cap. Acum speră din tot sufletul că Dragonel o va putea ajuta cumva. Ați încercat un cântecel de leagăn? Întreabă Dragonel. De regulă copiii adorm într-o clipă când le cânți nani, nani. O, da, am încercat și asta, dar n-am folosit la nimic, răspund pisicile speriate de ideea că cineva s-ar putea pune din nou pe cântat. Atunci Dragonel are o idee minunată, deși foarte simplă. Teodora ar trebui să-și folosească puterile. Până la urmă e o vrăjitoare și încă una dintre cele mai bune. Dragonel își amintește foarte bine când, singur și plin de speranță, a bătut la ușa Teodorei. Vrăjitoarea i-a rezolvat problema cu incredibila magie a oranjadei. Prepară-i o poțiune magică să o adoarmă. O vom pune în biberonul ei cu puțin zahăr și o vom da să o bea, propune Dragonel. Dragonel, ești grozav, răspunde fericită Teodora. Cum de nu m-am gândit mai devreme la asta? Ce idee genială! Pot să-i fac o licoare de rozmarin și copită de oiță. Teodora aleargă în laboratorul său și găsește imediat ingredientele necesare. Poțiunea aceasta e foarte puternică. Desigur ar funcționa mai bine dacă ar număra oi după ce o bea, dar chiar și fără asta ar avea efect garantat. Cât ai clipi, licoarea magică e pregătită, iar papagalul Mauro, cu mare iscusință, reușește să o convingă pe neastâmpărata copilă să bea o guriță. Veselă nevoie mare, Teodora vrea să sărbătorească cu prietenii această faptă mereață, așa că prepară o carafă de limonadă proaspătă. E atât de liniștită, încât atunci când merge la bucătărie să aducă pahare, lasă limonada nesupravegheată. Micuța Topazia profită de moment ca să încerce un nou joc foarte nostim, vărsarea biberonului în carafă. Vrăjitoarea se întoarce și toarnă de băut tuturor. Noroc! Să ciocnim în cinstea fetiței adormite, exclamă Teodora ridicând paharul în aer. Ceilalți fac la fel și apoi beau dintr-o înghițitură limonada vrăjitoarei. Excelentă! O adevărată specialitate! Teodora își poftește oaspeții în salon pe fotolii comode.
O tăcere neobișnuită cuprinde deodată castelul. Conversația se stinge încetul cu încetul. Nu se mai aude niciun zgomot, doar un sfărăit ușor. Limonada cu poțiune magică și-a făcut efectul. Toată lumea a adormit. Firește, cel mai tare sfărăie Teodora, lucru normal având în vedere dimensiunile nasului ei. Papagalul Mauro, în schimb, nu sfărăie deloc, pentru că de fapt nici nu are nas. Doarme liniștit pe burtica moale a lui Dragonel. Și fetița? Mari ciudățenie! Topazia nu doarme. Nu se știe de ce, dar asupra ei poțiunea magică nu a avut niciun efect. Micuța vrăjitoare Topazia și iepurașul Gino, așezați pe covor, îl ascultă pe bufnițoiul Giovanni, care abia s-a trezit și e foarte fericit că a găsit pe cineva cu care să schimbe o vorbă. Sfârșit.